Salutare și bine v-am găsit. Momentan dintr-un acord 2.2 diesel din 2006, dar imediat o să ajungem și la service. Băi, ne-am dat seama că în ultima perioadă am vorbit foarte mult despre problemele astea clasice, specifice anumitor mărci. Spre exemplu la BMW distribuții, galerii înfundate, la grupul Volkswagen pierderi de ulei, consum de ulei pe la Audi. Bă, dar noi nu prea vorbim despre partea de injecție. Totuși, pe partea de injecție se poate ajunge la dezastre. Spre exemplu, nu știu dacă știați, pentru o mașină din grupul Volkswagen 2.0 TDI între 2010 și 2015, 4 injectoare și pompa de combustibil sar de 2000 de euro. Nu știu cum vi se pare chestia asta, dar mie mi se pare destul de usturătoare. V-am întrebat pe unul dintre clipurile trecute voi unde alimentați și foarte mulți dintre voi ați zis că la OMV. Sincer, și noi alimentăm la OMV și n-am avut absolut niciodată probleme pe partea de injecție. Păi și azi, Alex, ce mașină crezi că avem azi? Un BMW, un Mercedes. Aveai șanse 50% să nimerești. Audi, Volkswagen, Toyota, Gata, Honda. Gata, nu. Din Honda trecem în altceva. Bineînțeles că avem tot Volkswagen, dar e un subiect un picuț diferit de data asta. Era să zici cu Arteonul ăsta de aici? Nu. Nu Arteonul ăsta de aici, dar tot o mașină drăguță. Avem un 7 GTI și mașina se pregătește de soft. Are niște mici upgrade-uri de făcut, ceea ce mi se pare tare, pentru că ordinea lucrurilor, din păcate, în general este întâi facem soft și după aia vedem ce se strică și înlocuim. Da, ordinea nefirească. Ordinea nefirească, da, ordinea clasică, din păcate, e asta. Astăzi băiatul care e azi cu mașina la noi ia lucrurile corect și schimbă ceva piese. Partea interesantă e că are un ambreiaj Zax Performance și nu a luat varianta cu trecere la volantă cu masă simplă, care e super zgomotoasă și rigidă și în sfârșit. Sigur, părerile sunt împărțite, dar noi suntem de acord cu varianta în care rămâne cu volanta cu masă dublă. Interesant e că mașina are 60.000 de kilometri și sunt tare curios dacă volanta stock de pe mașină încă mai e bună. Pentru că a rămas discuția așa, dacă volanta mai e bună, totuși ar vrea să o păstreze și mi se pare normal. Dacă nu, schimbăm. Bă, volantul, mamă, o să ne penalizeze toată lumea, registrăm iar? Da, mai să mergem să băgăm mașina să vedem ce se întâmplă. I go over anything like ranch, facts. Think I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't. I go over anything like ranch. Had to tell my old hoes, bon voyage like I'm in France. Hey, now I eat hors d'oeuvres and get them served at my advance. Hey, fuck up my face, please and thank you in advance. Zi, Bălic, hai să prezentăm rapid ce avem de făcut azi, că ai și vorbit cu omul. Da, bun. Păi avem un ambreiaj aici mai special. Odată. Da? Zax Performance. Exact. Frumos, placă de presiune. Bă, dar discul arată de ca și cum e uzat deja. Dar de ce, la ce te referi? Că mare până la mică. Că n-are... Că nu are rizurile alea. Da, că n-are rizurile alea. Da. Așa e. Asta odată plus mai o fază tare.
Cât de ușor e. Doamne ferește, deci... Cred că cântar ca să le arătăm. N-avem cântar, dar cred că poate să-și dea seama din... Am cântat. Da? Electronic, da. Dacă vrei frumos, cântărim. Rumentul, corect? Da. Există două variante la Zax Performance, cu trecere la volantă cu masă simplă sau și normal. normal. Și ăsta e normal, rămâne volanta stock. Da, volanta cu masă dublă. Rumentul, frumos, după care are tampona de balansă, o întărire. Da, de la Powerflex, Da. poliuretanic. Jeleu? Geleu, da. Asta de la Porsche aici. Aici am mai făcut noi în trecutul nostru, dacă nu ți-aduce aminte. E vorba de la turbină, deci poți să... E un gât acolo cu o recirculare de aer care intră. Și ce face asta, Vălică? Îmbunătățește fluxul aerului din turbină. Asta e unul dintre lucruri. Așa. Iar aici e cotul pentru furtunul ăsta. Tot din turbină. Ca să putem pune furtunul ăsta avem nevoie de asta. Zac. Dacă. Iar asta este vorba de simmering-ul de la Vigurchel. E ceva greu. Ținând cont când am jos ambreiajul, ar fi fost trist și păcat să nu schimbăm simmering-ul. Păi bine, cred că ne apucăm de astea micuțe, mă gândesc un pic. Da, acolo e... Că dacă e bun, rămâne ăla. Dacă nu, trebuie înlocuit. Menținem, să spunem că mașina de 64 de km. Ah, da, da. Are foarte puțin kilometri. Da. Deci sunt șanse bune să fie bun volantul. Să sperăm că da. Da. Ținând cont că... Mai e dat usuleiul de cutie, am uitat de ți la timp de. Da. Și acum scoatem furtunul de la admisie. Asta va fi înlocuit. Tubulatura asta va fi înlocuit cu asta, care are un flux de aer mult mai mare. Și automat și cu acesta, care va fi în locul ăsta, de aici. Acesta va fi anulat complet. Gata. Primul lucru l-am dat. Să continuăm. Punem prima piesă de rezistență. Forces aici. Facem niște forces. Zac. Așa. L-am strâns. Montăm aici frumos asta. Și gata primul element bază. Asta e pista de absorb. Deci, acesta creează un flux direct de aer prin turbină care nu mai face o reducere. Vedeți? Aici face un flux de aer care nu mai trece la fel de bine. Am mai schimbat în trecut în filmările noastre așa ceva. Ideea de curse, am impresia, nu mă prind. Da. Ea arată... Poate a fost aici ceva gresat? Adă-mă un băi! Ce? Oprește, ce vrei să vorbim? Nu țin amortizoarele, mă? Da? Nu țin amortizoarele? Care? Țin, dar știi când țin? Când vrei să deschizi. E pus invers. Oh. L-a luat inima când a aflat că ăsta e BKD. Și el merge cu AWX.
Și uite cum arată un antigel. Bagă camera aici. Cappuccino. Avem un ambreiaj stock aici original. Ne interesează volanta în primul rând, pentru că ambreiajul, discul cu placa și cu rulmentul, adică rulmentul fiind ăsta, ăsta e rulmentul la 68.000 sau ceva de genul ăsta, din câte știu, e perfect. Asta e un lucru bun, pentru că noi oricum o să-l punem nou, dar e un lucru bun că ne spune că încă ambreiajul e într-o stare bună. Volanta ne interesa în primul rând. Cred că este bună. 80% din... Da. Este bună. O mai desfacem, dar este aproape bună, cred că. Din punctul meu de vedere este foarte bună. Bun. Cât era aici? 9. Nu, cade când spun ambreiaj, praful de la ambreiaj, care este foarte... O să te mănânci toată ziua. Mute-te în stânga, partea din fața mașinii. Încă mare linie de grosime la disc de frângere, încă mai arată binișor, să zic așa, ca și disc de ambreiaj, dar se vede că este foarte forjat, nu neapărat încins, ci forjat. Na, e o mașină specifică. Volant, ăsta, placa de presiune, are urme de încinsătură pe aici albastre. Asta tot din cauza că s-a mers cu ea agresiv. E normal. Dar nu e nimic exagerat până aici. E normal pentru mașina asta. Cum s-a mers cu ea. Bun, hai să vedem încă o dată volanta. Volantul. Bun. Are un pic de urmă de încinsă pe margine pe aici. Dar cred că o să rămânem cu volanta asta, o să vorbim și cu clientul. Deci vom schimba simmering. Uite, ăsta e simmering original al mașinii, care momentan nu curge, este bun, dar ținând cont că am demontat aproape tot, ar fi fost păcat să nu-i punem un simmering upgrade, ceea ce a și luat clientul nostru. Adică e vorba de acest simmering, care nu e pe varianta standard de fabrică, este cu un fel de arc de strângere, cum erau și cele vechi odată. Adică aici în spate, unde strânge pe vibrochen, nu e pe teflon pe strângere care îl lași câteva ore să stea, este clasicul simmering gen cu arc, pe el care se strânge în funcție de uzură. Adică diferența este asta. Vedeți, asta e grosimea lui. Asta e o foiță de tablă, adică aici e doar în 2, dar el e foarte subțire. Da? Nu se compară ca și carcasă în primul rând, e altă carcasă, e altă așa. Și în al doilea rând simmering în sine, care ăsta e de 2 ori mai gros, mai plin, are arc de strângere, care el se strânge pe vibrochen și automat în funcție cu uzura lui și formând acea linie pe vibrochen, etanșează mai bine.
Diferența între cel care va pune nou este că este totul din metal. Este de la Sax Performance, da? E o diferență. Ăsta e din plastic, iar ăsta nu mai e din plastic, e din metal. Am încercat să pun și pe ăla. Să se vede mai bine. Nu, e ok. Bă, l-am sunat pe băiat și a zis că totuși vrea să schimbe volantul. Volantul? Okay. Chiar dacă e ok. E mai bine. Adică știu că e mai bine, dar e... Na, măcar păstrează de backup. Da, cum vrea dus. Volantul vechi. Da. Ok, deci trebuie să vină. ai comandat-o deja? Da, da, da. Super. Bine ați venit? Bine v-am găsit. Am luat și eu leu de cu ocazia asta. Da. Fără vene, da? Tânără, de vreme acasă, frumoasă. Ca idee trebuia să o îmbârtem de asta și de câte ori am început eu. În momentul ăsta uitam de greșeală de placa de presiune. Asta să vă descurcă de aici. Pe cârpă e mai bine să dai întotdeauna. Și dai așa cu mâna. Învârtează de 2 ori. Fac, atât. Gata. Ok? Bun. Discul de ambreiaj, lasă acolo. Vede că să amețește, să adică. Mă, ți-am zis, ușor, nu te grăbi. Ușor. Întotdeauna discul are 2 părți care se poate monta. Partea din spate, adică să-l pui greșit, sau partea din față. Și aici scrie gear side, adică spre exterior, da? Spre cutie. Da? Da. Bun. Am reglat cheia, am pregătit-o, ai tubulară mare în aia acolo, nu? Ok, deci trebuie să spun adaptor intermediar spre mare. Da, e reglată, o iei în cruce, da? Aproape aici, aproape aici, aproape aici, aproape aici, aproape aici, aproape aici. 6. Hai, te uiți pe alea și așa merge. Bă, ridică mașina mai sus, mâncați-l, mai avem un pic și tu vrei să stai în 20, ridică-o mai sus. Te grăbi. Bă, ușor am zis. Deci, uite, dăm grupul pe spate. Înțeles? Da. Vezi ce cod de motor are? Cum e vălica? E gata, am terminat-o. Am pornit-o acum 2 minute. Facem o scanare cu diagnoză, să vedem că e tot ok și tot probă cu ea.
230 de cai sunt acum gata să se înmulțească și acum vrem să ne scrieți jos în comentarii cum se pregătește o mașină de soft, care sunt pașii pe care i-ați face voi și câștigătorul să primească niște vouchere de la OMV de combustibil în valoare de 300 de RON. Scrieți jos în comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Am uitat ce voiam să-i întreb și s-a auzit și cocoșul.